Salutare prieteni și bun venit la un nou episod de primul meu episod de Shadow Fighter. Shadow este Shadow și ele Kenji. Am auzit de numele astea cu Kenji și nu știu ce. Mi se pare un foarte fan a fost. Deci pe bune acum întreb cum am făcut-o. Du-te, mă. Bă! Pe cine lovești tu aici? Zi, mă. Bă! Pe cine lovești tu aici? Ha? Mai zici ceva? Stai acolo. Stai acolo să vin la tine imediat. Doamne, e mișto jocul. M-am jucat, dar acum e și upgradat. Stai cum știu ce cum. Bun. Și ne luăm aceste sensei. Nu faci? Nu faci. Eu zic că e un joc destul de tare. Adică un joc ca ultra tare, ăla e și. Pe bune că am auzit de numele astea. Bă, ăsta are același nume. E simplu. Ok, mișel. Da, le... Perfect. Perfect e când nu te atingi niciun pic. Rendabil. Bă! Că vin o dată la tine. Am luat foc. Mama, că te-am făcut rău, rău, le-am făcut praf, te-am făcut praf, te-am făcut praf. Nu praf, te-am făcut foarte praf. See you. Ne-a explicat domnul acela, profesorul nostru, mișcări de karate. Asta am făcut, nu?
arme, ia. Ce o să putem să ne luăm? Se pare că nimic, că trebuie să fim de level 2, deci... Da. No thanks. Tournament. E destul de mișto. Jocul, v-am spus, m-am jucat. Perfect. Perfect. Am făcut? Nu. N-am făcut perfect, deci... Mi-ai bată la destul de tot. Eu cu torn de horror. Nu mă fi. Bă! Bă! Pe cine bate? Nici pe gând. Yes. Great. Ele tá ali assim na cara. Ce lovituri dau. Perfect. Adorând am avut la perfect. Bă, păi trebuie să fii și luptător ca mine. Na. V-am zis, e destul de mișto acest joc. Vedeți că aici puncte de energie, deci cam atâta putem să jucăm. Deci ne trebuie să completăm tot ăsta. Ne mișcăm acum. Și la arme, că am făcut level 2, deci cred că putem să ne în final. Ce frumos arată asta, hai să facem asta. Pe level 3. Și prima de ce să ne cumpărăm. La fască. Nu! Bun, hai să mai facem o luptă la tournament. Este la S. E just. Și noi o să fim cam erou. Și-au de luptător. Erou nerat.
mi-a zburat arme. Ce? Scuzați-mă că joc foarte mult. Oh, yeah! I-am făcut, mi-a zburat și arme. Perfect. Nu chiar mi-a zburat arme de putere. Ce fac asta? Deci, ce puțin? Iar. Mori. Da. Prima rundă. Să câștigăm neapărat. Nu știu de ce nu e așa de greu. Poate știți cum să-mi spun și-o. Scrieți în comentarii dacă să-mi scrieți și mie cum să-mi spun și numele din Shadow, dacă poate fi schimbat. Punctul 3. Să mergem la arme. Lăsăm și o armă. Și astea nu. O să ne luăm și la un moment dat o să ne luăm astea de level 3. Bun, și toate episodul de Shadow Fight. Eu am fost Fifi Andrei și... Pa! Dacă v-a plăcut, dați un like, un share. Pa!